de seguir, medicamente care nu se mai prescrie pe nicăieri, medicamente scump, medicamente achiziționat, peste 10 milioane de euro plătiți din banii noștri, cetățeni contribuabili, medicamente care nu face nimic și a scos din schemă arbibolul, a introdus taxilofit și molnupiravir, medicamente experimentale ale companiei Pfizer și ale companiei GSK, dar care nici măcar nu au fost aduse, pentru că nu au fost achiziționate și atunci, în schema de protocol, este doar el de No!
ne vaccinăm copii! Nu ne vaccinăm copii! Nu ne vaccinăm copii! Ăștia nu vor 5G, nu vor vaccin, nu vor mască, nu vor nimic, vor școală ca înainte, fără distanțare socială. Dar de ce folosesc telefoane mobile, toate realizările științei? De ce n-ați rămas la voi acolo, în peșteră sau în Bordei, și unde erați inițial? Dacă nu erau vaccinați copiii, foarte mulți ar fi murit de poliomielită și alte boli care luau milioane de vieți până știința ar fi descoperit vaccin pentru fiecare. Și masca, eu numesc botniță. Dar masca asta sanitară salvează medicii, în primul rând, să nu se îmbolnăvească când ne tratează pe noi, și ei lucrează toată viața cu mască și nu o percep ca botniță. E o măsură de protecție rațională și căreia s-a demonstrat eficiența. Evident, dacă nu e o cârpă pe care nu o speli cu ani și o porți în toate buzunarele. Deci dacă e o mască medicinală purtată maxim 4-5 ore, din asta cu 3 straturi, atunci te protejează. Și dacă nu te protejează masca, păstrează distanța socială, nu te aduna în așa mulțimi strigătoare, ca acum, fără botniță, cum stau ei și îngrămădiți în țarc, că jandarmerie împinge în țarc. Riscă să se infecteze, mai ales că varianta asta Omicron nouă e chiar mai contagioasă. Și deci, protestul lor acum, cel mai probabil se transformă, se poate transforma, într-un focar. Ce au vrut și ce au obținut. Niște ignoranți, dar cel mai probabil stă cineva șmecher în fruntea lor, care le speculează fricile și îi duce de căpăstru. O să transforme într-o mișcare politică, o să obțină niște voturi, o să treacă sau nu o să treacă pragul electoral și după care o să dispară și oamenii o să rămână tot ca proști. Dacă o să rămână în viață, că s-ar putea să ia naiba cu așa comportament. Fără mască, fără vaccinare, fără distanțare socială. Am plecat de acolo că am protestul meu solitar. O să fiu acuși în direct din nou.